Din școlile incluse în programul de renovare își pot primi elevii în condiții optime pentru noul an școlar, a anunțat chiar primarul general al capitalei, Sorin Oprescu. De asemenea, se discută un nou proiect în învățământ care presupune integrarea liceelor în primăria capitalei și consiliile locale. 78 de școli din cele 100 de școli incluse în programul BEI sunt finalizate și date spre folosință copiilor din București. Corpurile de școală sunt gata, arată la nivelul anilor în care trăim, dispun de infrastructură școlară necesară unui proces educațional modern. În alte 22 de școli din București se lucrează fiind în diverse stadii de execuție și estimăm că până la sfârșitul anului cel puțin 15 dintre ele vor fi gata. Procurorii DIICO din Craiova au destructurat o rețea de 15 infractori care acționa în portul Constanța.